Salut, numele meu este Alex Iordache și sunt fotograf. Asta e foarte complicat pentru un fotograf să răspund la întrebarea asta, mai ales că el este treptat. Eu nu țin minte pe prima. Nu țin minte prima mea experiență în fotografie, pentru că eu am trecut în fotografie din videografie. Eu m-am apucat să fac bani din asta, filmând la grădiniță. Și după asta, cu ajutorul, prin video, am trecut să cumpăr un aparat foto. Și lucrurile s-au întâmplat de la sine, știi, evoluând încet. Da, e posibil, doar că e mai bine să te afli în situația inversă, după părerea mea. În sens că poți face fotografii, dar atunci când ești limitat în anumite situații și în anumite circumstanțe, pentru un fotograf, instrumentul e un factor important în obținerea unei fotografii sau unei capodopere, dacă vrei. Păi din cadrul sesiunilor, da? Pentru că un fuck-up de-a mea asta și deschiderea studioului în pandemie. Dar dacă să vorbim de sesiuni foto, atunci... Da, am avut o sesiune nu tare de mult, în care am ajuns acasă, trebuie să am o sesiune de familie. Acasă am ajuns și mi-am dat seama că la aparatul meu, la RK-a mea, eu am uitat să iau adaptorul. Și am fotografiat toată sesiunea în casă cu un 50 de mm care era mai lung decât trebuie pentru o sesiune în încăpieri mici. Și am fost nevoit să nu pot, adică n-am putut să utilizez restul lentilelor. Și acasă a fost un fel de provocare și eu pot să-i spun că este un fuck-up. Alina, privet! Aparatul de fotografiat, în general, poate fi un instrument de agățat fete, dar am avut așa situații, dar asta a fost la început. Adică la începutul carierii mele de fotograf. A existat așa situații. Asta e sesiunea în care eu am libertate de și mai puțin responsabilitate. Adică atunci, oricând ești gata să fotografiezi gratis. Dar atunci când pe umerii mei spus anumite responsabilități, anumite scopuri clar definite, atunci cel mai probabil că nu-s gata să fotografiez gratis. Doar dacă ar fi vorba de un proiect personal. Blin. Una dintre dânsele, asta e Caron, asta e șeful, plionc mai ai? Sau mai ai plionc șeful? Eu am și gifcă făcută de Alex Bureț pe tema asta, ca e bă... rar. De obicei eu sunt cel care născu inițiativa. Așa că... Dar vezi că eu și am un caracter mai dominant, oleacă. Adică cu rudilor probabil ei incomod să-mi spun, hai să ne faci fotografii, știi? Dar de obicei oamenilor apropiați mie des fac, le fac fotografii. Adică eu consider că des. Eu încerc să nu fiu ciubotar fără ciuboti. Așa că familia mea are fotografii. Canonul de X, 35mm, 85mm, 24-70, 16-35, arcă cu 50mm, 1 și 2 și toate luminile pe care le-am în studio, nu știu dacă asta e o idee bună să încep să le enumăr. Stativii, blitzuri, 3. Magmod, asta e softbox, și mai sunt încă, dar cred că e suficient. Prima ar fi gândul că tehnica asta e cel mai important lucru în a deveni fotograf. 2. Lipsa de acțiuni, adică să te simți fotograf fără ca să acționezi sau să faci ceva pentru ca să evoluezi. Și 3, să renunți la a învăța din greșelile altora. Eu cred că asta e o greșeală. Adică să-și fii suficient de deștept să nu mai calci pe greblele pe care au călcat alți colegi. Asta ar însemna să mergi la workshop-uri, să încerci să interacționezi cu alți fotografi, să încerci să nu mai repeți greșeli din urma lor, mai ales grave, știi? Din sfera mea ar fi Natalia Bostan, Roscolotienko, Roman Rubaliov, Igor Tetiușev, Irina Lesic, din ăștia mai tinerei, Iulian Marusic
și Staver, fotograf, ăsta e un pământean de meu, Victoria Prada, poate. Dragoș Cojocaru, Jose Villa, Igor Bulgac, Malei. Eu cred că niciodată nu o să fotografiez orice pentru bani. Asta a fost nu de mult, asta a fost o client care încerca să introducă în contractul nostru tot felul de puncte care pentru ea erau considerate ok, dar pentru mine nu. Și eu am renunțat la nunta respectivă să o fotografiez, cu toate că din start era clar că, adică era clar din start că Alex, tu vii cu noi. În ochii lor, așa s-a numit proiectul, a fost împreună cu Med Parcul. Asta a fost despre doctori în care eu am fotografiat doctori de-a lungul a 5 luni în proces, nu în procesul de lucru, dar adică nu însăși în procesul de operații sau de intervenții, dar dată după sau adică atunci când ei erau între intervenții. E așa, asta a fost un proiect care mi-e foarte drag. Dar vezi că eu sunt nuntavic și noi nu suntem obișnuiți să gândim în proiecte. Adică eu acum fotografiez în studioul meu tare des, tot felul de sesiuni foto și încep, asta arată de parcă eu m-am pierdut și nu mă regăsesc, înțelegi? Și eu cred că asta se întâmplă cu mulți fotografi din nuntă, în care tu... Adică eu în perioada asta pandemică sunt un fel de rătășit care își caută stilul, știi? Asta nu pot să zic, nu știu, dar pot să zic aproximativ cam câte nunți am fotografiat, asta a fost cred că peste 300. Asta nu pare de fapt un număr mare, dar pentru... Asta sunt aproximativ în 10 ani de activitate, cred că. Poate mai mult de 350, poate cam. Asta a fost, cred că 300 de lei. Sesiuni foto gen individuale, gen... Nu scriu un om că vrea fotografie și eu îi zic 300 de lei și hai să facem fotografie. Clip pentru secole.